Fără deci. Unde-s banii de cheltuieli? Ce cheltuieli? Nu cheltuim nimica. Facem economii puțin. Trebuie să plătim încălzirea, copcil imbecil. Nu vezi că stai cu căciula în casă? Mi-e frig la carcasă. Nu fi scroafă, focă. Pigule, pigule. Lucrează, mă, zăbală, fă bani și plătim să ne încălzim. Ai de metru meu de p***ă, focă. N-am mai încercat planul ăsta. Iar ești scroafă, pigule, pig. Nu știi când m-am angajat ca inghiner al bunei dispoziții? Clown. Nu apreciem să fim etichetați în acest fel, stereotipizatorule. Da, hai da zi, ce animal vrei? Fă un pudel. Ce câine. Ah, bun. Da. Fă o girafă. Girafă. Ta-da! Păi și care p***a mea e diferența? Adică girafa are gâtul mai lung. Ești prost, miopule. Da, meseriile astea nu-s de tine. Ești prea special. Aș putea fi iară actor, că și actor am fost. Ce actor? În piese pentru copilaj. Oh? Și ce rol ai jucat? Duru, o stea. Tu, da, tu, albă ca mătreața. Ia cucu. Nu, mai bine nu. Hai să ne gândim cum ești tu. Hai. Ești agitat și insistent, hiperactiv permanent. Du-te pornit. Vorbești mult prost și fără rost pe orice subiect anost. Du-te pornit. Deci ai putea fi martor. Vânzător. Oh, mă fac Jesus. Clar, asta trebuie să faci. Să vinzi. Ce? Orice. Tu oricum stai ca râia pe om. Poți să vinzi și reviste porno în braille. Și muci la tavă, și aer din stratosferă, și gumă de șters cu aloe vera, și propuneți ceva greu, ca să înveți din prima vânzare. Ceva greu? Mă duc să mă bag la somn, că dimineața am prezentare de vreme. Ce la mea. Da, e îmbalat aici în depozit. De toate face. E un fel de dry cooker combinat cu nevastă taiwaneză. Ui, ce scrie în paranteză? Dacă dai încă 1000, îți bagă garanție. Tu! Da, tu, albă ca mătreața! Ia cucu!